that now is promoting organ donation around the world and combating organ trafficking and transplant tourism. Domnul profesor Francis Delmonico este președintele imediat a Societății Internaționale de Transplant, este profesor în chirurgie în Massachusetts, Boston și este directorul unei bănci Harvard Medical School și este directorul unei bănci de organe, așa numit, care este de fapt o instituție care repartizează organele în Statele Unite. Totodată dânsul este cel care a organizat așa numită declarație de la Istanbul, care este o organizație care promovează donarea de la donator decedat și luptă contra traficului de organe și turismului de organe. The main proposal of your visit, if you may. So, all right. I'm assuming you would ask us a question, but if you just wish us to make a statement, I'm pleased to do that as well, of course. I'm here to support the efforts of colleagues within this country. Igor is a very close colleague that we've been working for some years through the Declaration of Istanbul to promote organ donation in Moldova, but also around the world. And I'm very familiar with his efforts, his leadership, that has brought a twinning project particularly with France, but now as well there are people here from Spain, in supporting the development of deceased donation in the intensive care units. It's very encouraging that in 2014 there were indeed 11 deceased donors, but the country had perhaps over 1,000 opportunities of organ donation, and we can expand greatly this possibility of recovering organs from people that have died and provide for the people of Moldova. So Vladimir is someone very expert in surgery, and he is the programs at this hospital and others that we have visited are quite expert in doing the transplants. So the people of Moldova can feel quite secure that the technical expertise to do transplantation is here in this country. What is so needed is to expand the deceased donors that will allow the patients of Moldova to undergo transplantation here versus having to go to some other country where their care will not be as good as what would be derived from here. Este important, dumnealui spune că în Moldova deja anul trecut s-a început donarea de la donator decedat, au fost efectuate acele operații de la donator decedat de transplant de ficat în primul rând, dar și transplantul renal. Este important încă o dată de spus că pacienții din Moldova să se simtă siguri că calitatea operațiilor în Moldova, deoarece sunt echipele care este echipa domnului Hotineanu și alte echipe de chirurgi care vor permite să aibă o calitate a operațiilor cu mult mai bună dacă ar merge undeva pe căi legale și poate să aibă acel serviciu aici în Moldova. Families may wish now to donate their loved ones, their organs of their loved ones, and the system has to be in place to enable that to occur. Igor is working through the agency to make sure that the infrastructure for such a donation event comes about. It's also in the larger context of end-of-life care. Patients are in the intensive care units, and they come to a point where the treatment may be futile, and they will be dying. When we are in the midst of such end-of-life care, if it's at all possible by medical suitability, one of the aspects of that care is to say, is there an opportunity for this patient to be an organ donor? By their death, can they save lives? And the answer is they can. And this country has the wherewithal, the capacity to make that very sophisticated transplantation event very real for the patients of Moldova. Și faptul că există această organizare deja care a fost în ultimii ani dezvoltată și sunt spitalele autorizate, permite să fie dezvoltat acest serviciu de donare și să permită acelor persoane care doresc să accepte donarea de organe de la
o rudă care a decedat și să știe sigur că aceasta va fi efectuată în conformitate cu legislația și va fi respectate drepturile cetățenilor. Okay. Please, sir, after you. În primul rând, salut și mulțumesc domnului profesor Delmonico că a acceptat să ne viziteze țara noastră. Până în anul 2013, noi nici nu eram pe harta mondială ca țară care facem transplant de organe. Asta trebuie să o cunoaștem. Și din anul trecut deja suntem și noi partea acestei hărți de țări care practică transplantul în situațiile critice și terminale a diferitor organe. Ok. Tu ai să transmiți? Da, ok. Și ne gândim la numărul nu prea mare de transplante de ficat, dar și de rinii care le-am realizat, câte 11 respectiv. Noi deja avem indicatorul de 0,4% a medie de populație și avem un indicator nu rău, fiindcă în Rusia este 0,14, avem 0,4 la acest indicator. Noi suntem cu indicatorul aproape de Ucraina, dar suntem departe tare cu acest indicator de asigurare a transplantului, să zicem, România, țara noastră, din spațiul românesc, țara noastră de bază, care de fapt am și inițiat acest proiect. L-am inițiat cu transplant de ficat de la donator viu, fiindcă n-am avut această altă oportunitate ca să începem, fiindcă tot se tărăgăna inițierea transplantului. Dar pentru țara noastră nu este viitor transplantul de la donator viu. Viitor pentru țara noastră este transplantul de organe din moarte cerebrală. Și lucrul acesta trebuie să-l cunoască nu numai doctori, care, printre altele, au și ei o parte de reținere în a accepta aceste proceduri de prelevare de organe, dar în special către populația Republicii. Moartea cerebrală este o situație irreversibilă. Deconectat fiind de la aparatele de susținere a organelor vitale, omul devine mort. Și continuarea vieții celor care sunt în situație critică, prin organele de la cel care este în moarte cerebrală. Cred că este chiar și o măsură creștinească, fiindcă dacă țineți minte și deci lansarea Agenției de Transplant, dacă țineți minte, a fost și cu blagoslovirea metropolitului, a episcopului catolic, a episcopului Bisericii Reformatoare din Republica Moldova. Deci, de aceea, populația în acest aspect ar trebui să se informeze mai bine în acest aspect de la specialiști și să înțeleagă că este un act de mare caritate pentru cel care este în stadiul final al vieții. Noi readucem în felul acesta o parte din pacienți la viață. Și iată, eu chiar l-aș ruga pe profesorul Delmonico să ne spună cum stă situația în Statele Unite la acest capitol. Fiindcă pentru noi este importantă experiența dumnealui, este președintele Societății Mondiale a Transplantologilor. Dumnealui cunoaște situația respectivă. Noi suntem doar la primii pași și simțim necesitatea susținerii colegilor, Asociației Mondiale și să preluăm experiența care deja există foarte bună în Europa și în Statele Unite. I've traveled the world to perhaps nearly 75 countries now, and in each country it's the same important structure that needs to be put into place. It's an infrastructure that from the intensive care unit, there's someone within the ICU that is identified to be responsible for end-of-life care that can transition someone's death to organ donation and transplantation. That structure is the one to be replicated here and in every country in the world. And it's coming soon to China,
something very important yet to be done in India, but in the United States, this has been our practice for some years. We are eager to see an expansion of deceased donation in the future of the United States that will allow the repair of organs. And I think that that's a place which I think we will see scientific development that's happening in some places like Spain and in Australia and in Canada. But that to me is the next important step of what is happening that is exciting about organ donation. The organ is not transplanted immediately, but it's done after a period of time on an apparatus that can show the organ will work, for the heart to contract, for the liver to make bile, for the kidney to make urine, for the lung to be able to ventilate and provide oxygenation of blood. So this is the science of excitement in the United States, where we can maximize more organs recovered from the donors that we have. We have about over 7,000 deceased donors in the United States each year, right? So this country had 11 deceased donors last year in a population of 3.5 million. There's many more donors that are available in this country, and I would wish to return to the emphasis here that there's over 1,000 potential donors in the country each year. We can certainly do better together to have more than 10 or 11. Dumnealui a vizitat deja aproximativ 75 de țări anume prin cutreierând lumea cu problema donării și transplantului și există foarte multe țări în care acest sistem a fost dezvoltat cum se dezvoltă acum în Moldova, în timp, chiar și țări ca China, care a fost foarte mult timp reticente, acum inițiază și ele să introducă astfel de sistem de donare de la donator decedat. Vorbind despre Statele Unite, evident că ei astfel de sistem cu spitale autorizate, cu coordonatori, organizarea asta care a fost și în Moldova organizată de mai mult timp, ei deja trec posibil că la o nouă perioadă care va permite ca organele să fie mai întâi recuperate, aduse la o funcționalitate foarte bună, fiind instalate niște aparate speciale care vă arăta că acel ficat produce bilă, acea inimă pompează, rinichiul produce urină și plămânul permite o respirație satisfăcătoare și numai după aia să fie transplantate, dar aceasta este niște tehnologii care vor fi posibil în viitor dezvoltate. Ceea ce este necesar este ca în Moldova să fie dezvoltat ca și în alte țări donarea de la donator decedat și el vede un potențial foarte mare dacă să comparăm chiar și cu Statele Unite, unde au fost anul trecut 7.000 de donatori. Având în vedere că în Moldova a fost un început foarte bun, dar cu 11 donatori există un potențial pentru cu mult mai mulți donatori. I want to make a final comment to say that I'm confident that there will be success here. I'm confident because of the great leadership that we know that is here in Moldova, but we met yesterday with Minister Buga, and the minister is very supportive of the agency and wishing to see organ donation be propelled in the country. And so, again, I want to say in a very confident way that I look forward to returning in the months ahead and seeing that deceased organ donation and transplantation is expanding in Moldova. Ca un comentariu final, ar vrea să zic că el este încrezător că cu acest potențial care există, atât chirurgical cât și organizatoric, în Moldova va fi posibil să fie dezvoltată donarea de la donator decedat și transplantul respectiv și acele întâlniri care le-a avut aceste 2 zile, inclusiv cu domnul ministru Buga, l-au făcut și mai încrezător că există acea dorință de a dezvolta donarea și respectiv transplantul în Republica Moldova. Și el este gata să se întoarcă peste câteva luni pe parcurs ca să monitorizeze activitatea care există la noi în țară. Ok, thank you. Vă mulțumim foarte mult, domnule profesor Delmonico, în primul rând pentru deschiderea față de noi care suntem doar începători. De fapt, noi în transplant ar fi cam aproximativ ca cei din clasa 1, când vine copilul în clasa 1. Avem mult de învățat și parcursul nostru de învățare este mare.
Și ne bucurăm foarte mult că nu suntem singuri în această operă importantă de aranjarea transplantului de ficat și de rinichi, dar și de alte organe, sper, în viitor, în Republica Moldova, fiindcă cetățenii noștri merită să aibă acest serviciu supra-specializat medical în această țară. Noi suntem foarte deschiși și pentru observații, pentru propuneri și vom fi acei care vom fi niște elevi foarte buni în etapa asta, în parcursul ăsta de a învăța și perioada de învățare a transplantului în Republica Moldova. Și viitorul este că în Republica Moldova este viitorul transplantului și asta trebuie să o cunoașteți. Echipele care astăzi sunt de bază în transplant sunt tineri. Sunt chirurgi tineri până la 40 de ani, între 30 și 40 de ani și asta ne dă încredere că ei vor fi acei care vor continua această operă importantă. Very good. Thank you. Cum a găsit el sistemul de transplantologie la noi în Republica Moldova, din punctul de vedere acum, la câțiva ani? Câți ani avem? 3? Al treilea. Deja de dezvoltarea Fapt 2? Fix în februarie 2 ani și s-a pornit al treilea. The system of transplantation after these 2 or 3 years what we started to develop. That the answer to that is that the infrastructure is here to accomplish successful transplantation, but now it has to be implemented. Există infrastructură, dar acum trebuie implementată. But now it must be implemented. Trebuie să ajungem la o implementare totală. Când vă referiți la structură, vorbiți despre resursele umane, adică despre medici, sau vorbiți și despre resursele structure, you speaking about human resources or equipment as well? Yes, all of this. Yeah, equipment and the transplant coordinators, and the coordinators are within the hospitals. They are there, and they're very sophisticated, very knowledgeable. Foarte cunosc bine meseria. Da, și este foarte important aici, în afară de echipă și echipamente care într-adevăr sunt și sunt pregătite, să avem și o finanțare durabilă din partea Guvernului. Asta este foarte important. Și sperăm că, prin declarația Ministrului, de la întâlnirea domnului Delmonico, deci vom avea acest suport financiar pentru a continua această. Thank you. I look forward to coming back and seeing success. The agency is here. The leadership is here. I'm sure it will be done. Thank you.